Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip după acest canal. Voi prezenta o replică de Airsoft, un Beretta Elite IA pe gringhez la aproximativ 6 juli modificat. Replica este de calibru 6 mm, dedicată airsoftiștilor. Și hai să vedem ce se află înăuntru pachetului. Vom găsi instrucțiunile de utilizare a replicii, mentenanța. Acestea sunt facturile și foaia de modificare a replicii Airsoft. Replica este construită în totalitate din fier. Piedica pistolului este ambidextră, și pe stânga cât și pe dreapta. Țintele sunt făcute cu alb, la fel ca pistolul original, letal. De la manșon la trăgaci, corpul replicii, totul este din fier. Are un sistem de blowback, ceea ce îi dă un realism foarte plăcut. Inclusiv camera pistolului se poate observa prin acționarea manșonului. Și încărcătorul se alimentează pe aici. Este supapa pentru gaz. Și de acest arc, trăgând el în jos, se alimentează cu pile în acest orificiu. Este double action. Se poate arma din cocoș sau direct din manșon. Cocoșul este double. Are prima încărcare și acționând de tot o are direct foc. Vom putea observa seria pistolului și mari inscripții cu Beretta unde este fabricat, plus la garda trăgaciului calibrul pistolului, plus firma de unde devine Marx. Haideți să-i facem și o alimentare cu gaz. Pistolul este uns cu ulei siliconic la toate grânturile, nu scapă pe nicăieri. La probă nu-i vom pune bile, deoarece nu îl pot utiliza, dar vă voi arăta cum se pune gazul. Folosesc un eBay Predator Mini Ultra Gaz. Prin orificiul de intrare pe unde v-am arătat mai devreme, se introduce tubul, se ține maxim 30 de secunde pentru cărcare full. Eu îl voi ține maxim 4 secunde. Cât să acționeze un pic blowback-ul. Nu este alimentat cu bile. După cum se poate observa, nici pe cameră și nici pe țeava internă nu avem muniție. Introducem încărcătorul, așa cum v-am arătat pentru foc. Avem prima dată din cocoș, prima alimentare. Finalizăm și are direct foc. Se pare că nu s-a alimentat cu gaz. Acum.
Când nu are muniție, rămâne manșonul pe spate. Acum l-a rămas deoarece am tras de siguranță în jos, special ca să se ducă înapoi. Îl lăsăm simplu. Manșonul a culisat și a rămas blocat. Merită achiziționată, nu necesită permis de portarmă. Se deține legal. Nu vă trebuie niciun fel de autorizație și nu este letală. Să vă mai spun ceva. Îi dau acum, e oricum alimentat. Tot pentru probă. Ok. A rămas cu coșul blocat pe spate. Este armat. Cum se poate descărca pistolul? Ca să nu mai fie în poziția de tragere. Scoatem încărcătorul și putem acționa trăgaciul. După ce terminați jocurile de airsoft, recomandat ar fi să scoateți gazul. Și cum faceți această manevră? Prin acționarea supapei vom elimina gazul. Sper că v-a plăcut și ne vom revedea la un nou videoclip.